fiecare zi din viața mea, îi voi cânta aleluia. Pentru mine a murit, pentru mine s-a jertfit, moartea grea a aruncat, la lumina m-a chemat. Sunt fericit și verse voi cânta, iubire, pace, bunătatea ta. Pe tine, Doamne, te voi lăuda, tu vei veni în mărirea ta, tu vei veni în mărirea ta. Ce bine e să fii copil, să ai priviri nevinovat în tot ce faci, să fii umil, cu prieteni drăguți, sentil, lipsit de orice răutate. Ce bine e să fii copil, să porți în suflet bucuria, să-ți fie cugetul fragil, neîntâiat de anumit stil ce poartă sărul ei mândria. Ce bine e să fii copilaș, cu sentimentele naturale, să poți iubi și pe urmașii tăi, să fii cu adevărat urmaș, urmărit în dreaptă cale. Să fii așa ca Samuel, în templul altar, să stai în rugăciuni ca Daniel, să fii ca Timotei, exemplu tuturor să dai. Să fii ca tânărul voinic, să învingi pe Golia ce rocă, să fii tu fiul cel mai mic, întotdeauna nu-i nimic, căci mare este Tatăl tău. Să vezi cămata cu studine, ca Lidia ascultătoare, luând măleiul de măline, să-l așteptăm pe cel ce vine, așa ca Fecioare. Cine va putea să urce pe muntele cel sfânt, toți copiii care duc adevărul pe pământ? Domnul știe cum mă cheamă, dar și când îmi cunoaște. De copil îl ține seama înainte de se naște. Domnul știe când mă doare ori mânuța, ori picioară. Știe când nu am răbdare să mă joc cu frățel. Dacă nu vei fi așa, ca o copilă răutate, pune-ți chemul pentru ce se va serva? Ce sângele strâmbălă? Felice? Licei? Cu inima? Cu inima? Curată? Căcei?